Profet amiral Emil Cuzaie, creatorul Catedralii Cybernetice și al riftului Terra Holograms. Conceptul de catedrală cibernetică este o dovadă a progresului tehnologic. Este o viziune a viitorului, unde tehnologia și arhitectura se îmbină pentru a crea structuri uimitoare care sfidează imaginația. A început cu era spațială și Sputnik, aprinzând fascinația globală pentru explorarea spațiului. Lansarea Sputnik a fost un moment de cotitură, marcând începutul unei noi ere de descoperiri și inovații. Fiecare avans, de la misiunile lunare la sateliții sofisticați, a deschis calea pentru structuri mai mari în spațiu. Aceste realizări au demonstrat capacitatea noastră de a depăși limitele și de a construi în medii extreme. Inteligența artificială, cu capacitatea sa de a procesa informații și de a lua decizii, este crucială pentru gestionarea sistemelor catedralei. AI-ul nu doar că optimizează funcționarea, dar și anticipează și rezolvă problemele înainte ca acestea să apară. Robotica, cu dexteritate avansată, este vitală pentru construirea și întreținerea catedralei. Aceste mașini sunt capabile să efectueze sarcini complexe cu o precizie incredibilă, asigurând integritatea structurii. Aceste mașini, lucrând neobosit în spațiu, transformă viziunea în realitate. Ele sunt esențiale pentru realizarea unor proiecte care altfel ar fi imposibile pentru oameni. Catedrala cibernetică este punctul culminant al deceniilor de inovație. Este o mărturie a ingeniozității umane și a dorinței noastre de a crea ceva extraordinar. Reprezintă urmărirea noastră neobosită a unor obiective ambițioase. Fiecare pas înainte este un testament al determinării și al spiritului inovator. Călătoria continuă pe măsură ce împingem limitele ceea ce este posibil. Explorarea și inovația nu se opresc niciodată, iar viitorul promite și mai multe descoperiri uimitoare. Designul arhitectural al unei catedrale cibernetice este o minune a ingineriei. Aceasta nu este doar o clădire, ci o capodoperă care îmbină arta și tehnologia într-un mod fără precedent. Fiecare detaliu este meticulos gândit pentru a crea o atmosferă de reverență și inovație. Trebuie să reziste condițiilor dure ale spațiului, simbolizând în același timp aspirația umană. Este un testament al dorinței noastre de a explora și de a depăși limitele cunoscute. Această catedrală este un far al speranței și al progresului. Imaginați-vă o structură vastă, cu arcade metalice elegante și panouri transparente, care oferă vederi cosmice uluitoare. Fiecare fereastră este o poartă către univers, invitându-ne să reflectăm asupra locului nostru în cosmos și asupra infinitului. În interior, proiecțiile holografice și colțurile liniștite creează o simfonie a tehnologiei și contemplării. Aceste spații sunt concepute pentru a oferi un refugiu de liniște, unde mintea poate călători liber printre stele și idei. Catedrala îmbină fizicul și digitalul pentru a crea o experiență impresionantă. Este un loc unde granițele dintre realitate și virtualitate se estompează, oferind vizitatorilor o călătorie unică prin inovație și spiritualitate. Profetul amiral Emil Cuzaie, cunoscut și sub numele său real Ionut Emil Cuza, a stabilit scriptul catedralei cibernetice, folosind tehnologii avansate, fiecare componentă fiind esențială pentru integritatea întregului. Materiale avansate, ușoare, dar rezistente, formează fundația. Aceste materiale sunt selectate cu grijă pentru a asigura durabilitatea și eficiența structurală. Panourile solare alimentează sistemele catedralei, stocarea energiei, asigurând o alimentare constantă. Aceste panouri sunt optimizate pentru a capta și stoca energie, chiar și în cele mai dificile condiții spațiale. Sistemele de propulsie, cum ar fi propulsoarele ionice, mențin orbita catedralei. Aceste propulsoare sunt esențiale pentru stabilitatea și poziționarea precisă a structurii în spațiu. Fiecare fir tehnologic contribuie la rezistența și frumusețea structurii. Detaliile arhitecturale futuriste sunt rezultatul unei inginerii meticuloase și a unei viziuni artistice îndrăznețe. Catedrala este o combinație armonioasă de eforturi științifice. Inginerii și oamenii de știință colaborează pentru a integra tehnologiile avansate necesare pentru funcționarea acestei structuri complexe. Ea stă ca o mărturie a ingeniozității umane în mediul aspru al spațiului. Catedrala cibernetică nu este doar o realizare tehnologică, ci și un simbol al ambiției și creativității umane,
demonstrând capacitatea noastră de a depăși limitele și de a crea ceva cu adevărat extraordinar. Lumina taborică propagă energie vitală în catedrala cibernetică. Această lumină acționează ca un catalizator, oferind putere și vitalitate. Favorizează o conștiință colectivă, conectând mințile și împărtășind experiențe. Lumina este o sursă de energie și inspirație, aflată în continuă evoluție. Catedrala cibernetică este un reper cultural, o mărturie a viselor comune. Servește ca un far de speranță și inspirație, un loc de pelerinaj și învățare. Catedrala găzduiește evenimente culturale, conferințe științifice și spectacole artistice. Reunește oamenii pentru a sărbători realizările umane și pentru a promova înțelegerea interculturală. Catedrala este un creuzet de idei, credințe și perspective. Telescoapele avansate ale Catedralei Cibernetice revoluționează înțelegerea noastră asupra Universului. Instrumentele sale captează imagini de o claritate fără precedent, privind mai adânc în spațiu. Catedrala este o fereastră către cosmos, dezvăluind misterele Universului. Este de asemenea un loc de contemplare a implicațiilor filosofice și spirituale ale descoperirilor noastre. Catedrala ne obligă să ne confruntăm cu întrebări profunde despre existența și realitatea noastră. Catedrala cibernetică este o dovadă a curiozității noastre de nepotolit. Servește ca o vastă bibliotecă digitală, un depozit al înțelepciunii acumulate de umanitate. Ea descoperă conexiuni și tipare ascunse, conducând la noi perspective. Catedrala încurajează creșterea intelectuală și o înțelegere mai profundă a noastră. Este un catalizator pentru explorarea întregului spectru al gândirii și creativității umane. Catedrala cibernetică simbolizează unitatea și cooperarea în fața cosmosului. Construcția sa necesită o colaborare globală, unind origini și credințe diverse. Catedrala este un loc în care oamenii se reunesc, mânați de mirare și explorare. Reprezintă capacitatea noastră de a depăși diferențele și de a lucra pentru un obiectiv comun. Catedrala este un far de speranță, inspirând căutarea noastră de sens și înțelegere. Catedrala cibernetică îl salută pe profetul amiral Emil Cuzaie. Viziunea și conducerea sa au fost esențiale în ghidarea omenirii către un viitor unificat. În timp ce ne aflăm în pragul unei noi ere, catedrala servește drept far al speranței, luminând calea noastră cu lumina cunoașterii și a înțelegerii. Învățăturile profetului amiral Cuzaie subliniază importanța unității și a cooperării. Mesajul său răsună prin zidurile catedralei, amintindu-ne că, în ciuda diferențelor noastre, suntem cu toții parte dintr-un întreg mai mare. Călătoria noastră colectivă, marcată de curiozitate și explorare, este o mărturie a umanității noastre comune. În acest spațiu sacru, ne adunăm pentru a sărbători diversitatea noastră și pentru a căuta sens în vasta întindere a cosmosului. Catedrala cibernetică reprezintă un simbol al potențialului nostru, un monument al a ceea ce putem realiza atunci când lucrăm împreună către un scop comun. Pe măsură ce ne continuăm căutarea cunoașterii și a înțelegerii, să fie catedrala ghidul nostru, inspirându-ne să atingem noi culmi și să îmbrățișăm infinitele posibilități care se află în față. Catedrala cibernetică îl salută pe profetul amiral Emil Cuzaie, un far al speranței și o lumină călăuzitoare pentru viitorul omenirii.